Salutare, dragă Scorpion, și bine te-am regăsit la o nouă citire în tarot. Eu sunt Cristiana, iar etalarea de astăzi este pentru luna noiembrie. Prima carte îți va arăta energia ce vine în calea ta în luna noiembrie, pe ceea ce tu trebuie să te concentrezi în această perioadă. Priorități. Cred că a venit momentul să îți stabilești cu adevărat prioritățile tale. Să nu mai fii peste tot și nicăieri, să duci lucrurile toate la bun sfârșit atunci când le începi. Însă să fii atât de prezent și conștient în viața ta, încât indiferent de ceea ce vine către tine, tu poți manifesta iubirea pentru fiecare situație, lucru sau persoană în parte. Să fii atât de mult ancorat în credință și în credere de sine, încât ceea ce vine din exteriorul tău ca și provocare nu mai stă în calea ta. Prioritatea este necesară ca tu să poți să te organizezi și să poți duce la bun sfârșit lucrurile pe care le ai de îndeplinit sau planurile pe care vrei să le transformi în realitate. Ce nu mai poate fi ascuns? 6 de cupe, ceea ce ții despre trecutul tău și energii de acolo care în momentul ăsta te conduc într-un oarecare dezechilibru. Nu ești cu adevărat conștient de chestia asta, însă uită-te la atitudinile tale, gândurile tale, emoțiile tale predominante și vezi ce se tot repetă acolo. Este vorba de a înțelege experiențele copilului tău interior, a le accepta în iubire pentru a putea crea un sine viitor mult mai prezent, mult mai conștient, mult mai ancorat în energia iubirii. La ce trebuie să renunți? Regele de bâte în poziție inversă. Îmi vine să zic la lipsa de acțiune motivată. Ești foarte ambițios, dacă nu excesiv de ambițios în anumite momente, însă din această ardoare uneori te arunci cu capul înainte și nu faci lucrurile tocmai potrivit pentru tine. Ești atât de încărcat încât nu poți calma emoțiile tale în anumite circunstanțe și ele pur și simplu sunt precum un vulcan care erupe. Ești exploziv în anumite situații. Trebuie să renunți la această atitudine pentru că nu te servește. Da, ambiția este bună, dar nu atunci când este dusă la extrem, nu când devin un fanatic despre anumite lucruri sau anumite credințe pe care le am. Trebuie tot timpul să rămân deschis, tot timpul să înțeleg că acolo există tot felul de opțiuni și circumstanțe. În momentul ăsta tu ai anumite experiențe în viața ta care te învârtă în același cerc și sunt lecții învățate. Pentru a putea învăța acele lecții trebuie să-ți schimbi și atitudinea curentă, pentru că atitudinea pe care o ai în momentul ăsta nu face altceva decât să repete tiparul. Ce se pregătește să apară în calea ta? Prea multe cărți. Dacă renunți la această energie negativă și această
idee pe care o ai tu în momentul ăsta despre cum ar trebui să faci lucrurile, că tu trăiești cu ideea că ceea ce faci este exact ceea ce trebuie. Dacă îți schimbi această perspectivă, care este una înrădăcinată în subconștientul tău, există un tipar acolo după care tu tot ai făcut din nou și din nou acele lucruri, vei reuși să trăiești acel succes, să prioritizezi lucrurile în așa fel încât să te conduci tot timpul în reușită, da? Afirmația pentru tine în luna noiembrie. Puterea se află în momentul prezent. Trecutul s-a dus și nu are nicio putere asupra mea. Pot începe să fiu liber în acest moment. Gândurile de astăzi îmi creează viitorul. Sunt la conducere, îmi recapăt acum puterea. Sunt în siguranță și sunt liber. Repetă această afirmație în fiecare zi în luna noiembrie. Însușește-ți această energie a momentului acum, fii atent și prezent. Și astfel poți seta acele priorități benefice pentru tine despre care vorbeam la începutul etalării. Te îmbrățișez cu iubire și lumină divină. Eu am fost Cristiana, iar dacă îți dorești să arăți apreciere către acest canal și materialele postate aici, ne-am bucurat dacă apeși butonul de like și lași un comentariu cu un emoticon. Ne revedem în videourile următoare și poți face o donație prin opțiunea din YouTube. Super thanks și am apreciat din suflet acest lucru. Setează-ți prioritățile, ancorează-te în momentul acum și viața ta va fi mult mai echilibrată și în armonie.